This is how legends Salut are și made. bine v-am regăsit la încă un episod de Dead by Daylight. De data asta echipă de 3, nu de 1, nu de 2, de 3. Bine, 1 nu poate fi echipă, ați înțeles voi. De ceacă să mă iei. Yo! Mai tine împreună cu băieții ăștia doi aici, Mamă, dar te auzi ca un carici, nu poți să, Te-am- pentru the sake of the video, să-ți iei și tu niște căști cu microfon. Da. Păi sunt de alea cu microfon inclus, bă. A, păi atunci vorbește Dar la nu neapărat intensitatea de astea, că dacă te, PC, dacă te apuci să urli nu se mai aude niciun căcat. Da. Ah, ok. Nu le-am la PC, nu le-am pe alea de PC, le am Păi de-aia sunt. pe alea de Înțeles. telefon. Pe alea JBL-urile alea. Jupulu. N-am Alpha X-urile. Ewe, a, DVD se eu, joacă eu. întotdeauna. Dezbrăcat! DVD-ul se joacă întotdeauna. Dezbrăcat. Și eu sunt la Bustul Gol, voi sunteți la Bustul Gol? Da. Da. Voi viitorii oameni de pe YouTube care o să vă uitați, sunteți la Bustul Gol? Lăsați în comentarii. Lăsați în comentarii dezbrăcat dacă v-ați uitat până aici. Și spuneți-ne cine e ispita noastră preferată din insula. Să nu vă uitați la Insula Iubirii, bă. Vreau să cumpăr o haină pe... Cum îl cheamă pe ăsta? Adam Francis. Ca să fiu mai camuflabil. Carolica, ce build joci? Build de îmi caut firul de la căști, că n-aud sunetul in-game. A, e bun. Chițule, ce build joci? Stai așa. Hai că mă pun pe telefon, mă pun pe telefon. Un d-ăsta, gen, primul păr se numește Camaradie, morții lui. Următorul e Dead Hard X3, Așa, Lightweight așa. și Kindred sau Kindred. cum se pronunța. Kindred. Da. Tot de level 3. Decent. Restul de level 1. Decent. Carolica a înfruntat niște defecțiuni tehnice. Primul meci o să-l dau eu cu Chițu. Chițule, dă ready. Cred că pe cât posibil să fugi la ferestre și la palete și când le sari să fii mereu cu shift-ul pus, gen alergând. Și la ferestre să nu iei cu peretele și să sari în dreapta fereastră sau în stânga lipit de perete, că după aia nu mai sari viteză full. Și dacă e killerul exact în spatele tău, te lovește în timp ce sari. Eu sunt în colțul mapei. Eu sunt unde te-ai spawnat data trecută. Mamă, știi cum sunt mâncați aș? Invizibil. E bine. Mă rog, sunt destul de vizibil, dar la un killer neatent, eu cred că merge. Să nu fie chiar Michael Myers, că după aia e cam nasol. De ce? Ce face? Se încarcă pe tine, te stocuiește, gen se uită intens pe tine de la depărtare și încarcă o abilitate cu care te dă din prima pe jos. Nu e Myers, dar vine încoace. Este... A. Mamă, știi? Bă, A, stai, cred că e killer prietenos. Da, avem un match în care o să farmăm puncte, e un killer prietenos. Killerii prietenoși nu vor să ne omoare, vor să farmeze puncte cu noi. Deci, repară liniștit, ai prins un prim match perfect. vreau să te întreb, dar cum sari în jocul ăsta? Pe space, când ajungi în dreptul paletei sau a geamului. În rest nu poți să sari. De-aia mi se părea mie. Alergi după shift și te pui pe crouch după control. Mamă, la fix n-am prins. Bă, și vreau să... Da, A, uite aici sunt ești. skill-uri de-astea. Mai ai vreun dăsat de reparat? Sau? Da, mai sunt. Chestia e că asta nu ți le arată pe hartă. Uite-l pe că n-ai killer. hartă. What the fuck? Trebuie să-i dai pe ochi și mai mulți.
Dă-i, uite așa. Da, da, m-am prins. Ia și repar aici. Asta. Dar vă salut. Salut. Acum vedem La dacă e vremea Blood mea- Warden sau nu. La vremea mea Nu chiar e. eram foarte bun. Erai șef. Gen, am ieșit că am terminat. Ah. Da. Stai să-și pot. Mă bag singur în dulap și îmi dau heal după 8 secunde. Ah, right. Ok. Destul de bun. Ok, ăla ultimul e offeringul killerului, deci nu e el cu alea ascunse, deci n-are mori. E artist. Are niște ciori pe care o rafală de ciori, ca un stol pe care le dă spre tine și după aia trebuie să te chinui să le dai cu mâna la o parte că te încetinesc. Sau mai are un cap de cioară mare pe care îl propulsează și pe la tot spre tine și pe în pereți și pe în orice și trebuie să te ferești de el că ăla îți dă hit normal, cum ar veni. Hai. Și vine exact, văd capul de cioară de aici. Mamă, mi se mișcă extrem de prost. What the fuck e asta? Te urmărește chițule? Da, e în spatele meu. Dar nu știu unde ești. Era Pe la mine. mașinile alea sparte. Ah. Ce face asta? E după mine. Mai băciurile. Nu-mi dau seama dacă știe de capul ei sau nu. Nu-mi dau seama că mi se mișcă foarte prost. Se zice doar... Unde sunteți, băieți? E după ăla. Vreau și un film unde sunteți. Băga mea și picioarele. Mamă. N-ajung. Ah! Fraiero! Eu nu pot să repar. Trebuie să-mi dau... Măta. Aud. Mă Te mai urmărește, mă? Unde ești? Pe mine mă urmărește încă, i-am dat, cred că, 4 stunuri consecutive. Cred că mă prinde. Am făcut absolut tot ce am putut. I-am dat și stun de fiecare dată și flashlight. Ah, ia la cioc! Ai văzut că ți-am sabotat? Da. Bitches! Ai scăpat? Da, ajută-mă! Ayúdame! Hai. Carol! M-ai farmat! Dar am văzut că ai căzut așa. Ți-am dat rol. Băga mea și... Ai, nu mai ai. E paleta acolo. Cred că ajung pe cârlig, nu? Da. Asta e. Chițule, vină la film, vină în spate, la film. Feriți-vă de ciorile alea. Vezi că campează, e acolo. Am văzut, m-a luat de păsulă. Lasă-mă că o țin eu. O ții tu dacă e. Păi o țin eu, adică să mă treci de colo-colo. Hai, ia-l. Hai, cam... Vino și ia-mă pe mine. Da. Și fugim și ne dăm heal. Și vino cu aia. În colț aici. E și asta aici. M-a prins.
și Eu încerc să dau heal, dar merg prost kill. vine exact spre noi, dă cu ciorile exact spre noi. Hai, dați-mi și mie. Oh, îl campează pe chiți. Vezi că au băgat o mecanică nouă de anti-tunnel. Dacă stă prea mult lângă Kitsu, Bine, dar pe mine închide. da, ți-l termin. Hai. Perfect. Dacă stă prea mult pe lângă Știu, Kitsu, știu, îi se știu, umple da. o bară galbenă și poate să se salveze singur, cu șansă de 100%. Știu, dar se umple greu bara aia. Kitsule, nu încerca să te salvezi singur. Nu, nu, nu. Na. Bă, dar stăm bine, mă, pe repara, băieți. Ma. Am încercat eu să o atrag, dar nu. Ah! Da, din fața mea, bă! Tu-i gura mătii. Fu! Ba, Dar i-am dat, what? I-am dat blind, am primit puncte, de ce nu te-a scăpat? Nu înțeleg, dacă am primit puncte nu înseamnă că i-am dat blind? Nu știu. ma. Băga mea și pe ăla. Bagă, chițule, bagă. Băga mea și picioarele. Te-a luat? Da. Hai de capul meu. Unde ești? La Shack mă duc. A, pula mea. Nu-mi dau seama de nimic, da. Nu-mi dau seama de nimic cu ciorile alea pe lângă mine. Get juked? What? Sărisem! Chițule, stăm la paleta amândoi dacă ești pe aici. Nu ești. Nu. Vino după noi și vino să ne dai heal. Să ne iei după A, jos. vreau să fac. ASAP. Jos, pe amândoi. Acum vin, acum. Bă, dar mă enervează că i-am dat, când îl avea pe Chițu, cred că i-am dat blind și nu l-a scăpat. Nu înțeleg cum funcționează. Mamă, dar mă omoră și dracu. Vezi că e fix aici, vărule. Dă-i stun, Am văzut. dacă știi cum. Se ia după altul, vino cu aia, dă-mi heal. Fugi, lasă-mă, du-te. Da, e viteză. Dar n-are rază de teroare sau de ce nu bate inima? Nu știu. Oho, Mie îmi bate. Tu sunt după măta. Unde ești, boss? Îl duce pe Kitsu în basement. Nu, tu unde ești? Te-a dus unde? N-am- Tu unde ești? Eram tot la Killer Shack, dar acum mă sparg. Kitsu, Vino în spatele tău, în M-a spatele luat, tău. m-a făcut. M-a făcut faianță. nasol, Kitsu tocmai a murit. Îți dau eu heal în take, am resilience. O să încerc să-ți dau și eu heal, dar nu prea merg skill check-urile. Bulangiul ăsta de ce vine aici? Eu îți dau, frate, tu stai liniștit. Că eu am un as în mânecă. Ce ai, medkit sau ce? Death Hard. Și acum e altfel, nu doar te ferești. Ai și statusul ăla de nu poți să fii dat pe jos. Dau heal? Da, dă-mi acum. Că e safe, se duce după... Cerc să-ți dau. Da, ăsta e cam cel mai cu potențial killer din joc și o hartă foarte mică. Oh, great skill check. A fost ok, vă rog. Hai la un generator. Hai. În fața, nu? Merge ăsta, e reparat? Nu știu, ia un totem. Da. E reparat ăsta. Puncte gratis, frate. Next. Uite aici. A dat spre tine, nu? Nu mă aud.
ăsta, dar văd că îl urmărește pe ăla, că el e obsesia și văd alea mișcăruțe. Alright. Și tu unde zici că te-ai dus? Pe marginea hârtii, am tot mers până am găsit la o mașină roșie în colțul hârții. Bă, o avea A, hack. gata. Nu cred, de ce? Se mișcă ciudat. Se uită pe jos. Nu, mă îndoiesc, mă îndoiesc. Și activa spin-bot-ul și Du-te, nu se du-te la următorul, du-te la următorul, că... Nu ca să-l terminăm, că a dat încoace și cred că vine și încoace. Da. E la tine? Da, da. E în fața mea. Cred că am Tot urmăresc văzut-o cumva. și Se eu. reparăm. O să reparăm, că-l urmăresc cu tot. Oh, Nu te cred pup, că viața se mea. mai urmărește cu ăla. Nici eu nu cred că îl mai urmărește. Cred că îl urmărea. Gata. Al doilea totem. Nu-i rău. Nu mai au niciun totem. A venit cu el exact aici. Nu știam că să zici. Da, fac. Nu-i problemă, frate, le iau eu. Ai dat unul? Oh, dar nu te-am văzut că pe acolo vii. Lasă că l-am luat eu, frate. L-am luat tot eu. Nu, stai tu liniștit că l-am luat eu. L-am luat amândoi. Ești prost? De Stai, când mă, se l-ai luat poate? tu, după aia l-am luat eu. Vine la tine. Te știe. Nu-i problemă. Sper că încă funcționează Death Hard-ul. Frairo! Nu a funcționat Death Hard-ul, cred că trebuie imediat după. De blind calorică. Yes! M-a lăsat jos. Bă, deci e un perk de la Kate care se cheamă Boil Over și îți dai wiggle mult mai bine. Îți dai wiggle foarte repede și o urmărește pe asta, poți vii să mă ridici. Dar eu sunt pe aici, pe în zonă, trebuie să fii atent. Bine? Ești bine, dă-i. Hai, stai. Dă-i că s-a și făcut hucu. Ia-mă, bă, de pe jos! Că-s la mama... Nu mai sunt, fugi! Fugi! Băi, am spart toate paletele în cap, nu mai există nicio paletă. E nici una. Poți să vii pe unde m-am luat eu? Nu prea cred. Generator reparat? Mai repară-și dacă mai găsești. Un generator. E aici, dar e și asta pe aici. Pleacă în partea asta. Stai. Bă, partea aia a hârtiei e vizibilă de... Mamă. E vizibilă de aici. Vine asta direct încoace. Cred că are nurses calling sau ceva. Să-mi bag. Ți-a prins o bucată. O urmărește pe aia sau pe tine sau pe amândoi? M-a pierdut, că a dat aia o fumigenă. Ok. Da. De-abia am dăduse heal. Tu unde zici că ești? La unde vine ea. A adus asta la mine. A, e bine. Oh, m-am ferit ca lumea. Ai văzut ochituțele pe aia? Nu știe. Repar așa că am Dacă m-am resilience. mutat la tine dacă e. Mă pune pe cârlig, mă omoară. A lăsat-o pe aia jos și mă omoară pe mine. Și tu unde Cred ești? că cineva e mad. M-am dus la ea să o ridic de pe jos și avea unbreakable sau ceva, s-a ridicat singură. Oh, ce fraier. Ia ghiciți ce o să fac eu. Păi hedge-ul. Da. În apărarea mea nu prea am ce să fac, că-s lovit. Dacă încerc să o salvez, cam mor. Asta e, frate. Nu știu cum dracu știe că sunt exact aici, că a dat și alea exact spre mine.
Mi-a dat și Mori. Da. Că nu lași urme, dar nu mai știu în ce condiții. Mamă, ce Să moară Jean dacă știu ce. Da, urăsc harta asta. Da, Ah, și dă-i eu. pula. GG, băieți. Să ne fie de bine. Și killerul ăsta cum e, Davide? Ce Uh, chile? E în primul rând. Nu știu care e The Skull Merchant. Nu m-am prins care e. Sau scria numele killerului și n-am Da, văzut The Skull Merchant. Dar nu știu care e ăla. Ar fi alt idiot. Ha. Hai, chițule, că dacă ne punem noi să reparăm în 2 ore, îl terminăm. Doar pe Repar un generator lângă poartă. Lângă poartă. hai că un căcat am mai făcut. Ma, Carolica și bot își face treaba. Am reparat un generator. bun. Ma, Mamă, dar ce a făcut mâna scana cu raze X? A, ăla are. Bun, unde dracu era generatorul ăla? What the fuck? V-a luat? Da, n-are rază de teroare, nu știu care e treaba cu ea. Serios? Ma, A pus și un tracker pe mine și mă știe exact unde sunt. L-am salvat pe Carol Boz. barem atâta. A, bună. Mai și că dau. Am murit. Dacă știam că ăla o să se pitească în dulap să mordă-l mai Eu salvat. ți-am zis. Oricum. Îmi pare rău pentru posibila calitate proastă. O să fac upgrade-uri pe parcurs. Totuși vă mulțumesc că v-ați uitat. Dați un like, un share, un subscribe. Comentarii forță. Dați și un follow la ce o să vă pun în descriere și stay tuned. Vă pup!